Salutare tuturor! Situația din Orientul Mijlociu și în special din strâmtoarea Ormuz este foarte, foarte dificilă. Donald Trump realizează acest lucru, realizează că a făcut o mare gafă decapitând conducerea Iranului. Ei trebuia, așa cum am spus înainte, să se rezume doar la atacuri asupra siturilor nucleare și pentru fabricile de armament, în special drone și rachete balistice, dar să lase în pace conducerea Iranului, pentru că, iată, se demonstrează că lumea nu iese în stradă. Cu toate apelurile lui Trump și toate apelurile venite de la Tel Aviv, iranienii nu ies în stradă. Dimpotrivă, s-ar putea să fie chiar uniți împotriva acestei situații. Și ce face Donald Trump, disperat fiind, pentru că este foarte, foarte disperat, așa cum vă spuneam, Trump, este blocat în strâmtoarea Ormuz și ne-a blocat și pe noi, pe întreaga lume liberă. El încearcă să scoată acum cartofii fierbinți cu mâna țărilor europene, cum au mai scos americanii și în Irak și în Afganistan. Este ceva de noaptea minții ceea ce vă voi prezenta astăzi, dar iată, Trump spune că dacă NATO refuză să ajute în privința strâmtorii Ormuz, alianța se confruntă cu un viitor foarte rău. Cu alte cuvinte, acest bătăuș, acest bully, Donald Krasnov Trump, amenință țările NATO cu desființarea NATO, dacă ce ar putea să fie altceva, un viitor foarte rău. Dacă nu ajută Statele Unite ale Americii, cumva să elibereze, să depresurizeze strâmtoarea Ormuz. Foarte grav, oameni buni, și ne vom ocupa de acest subiect și de alte subiecte. Astăzi avem și alte vești. Zelensky a declarat că forțele de apărare ucrainene au împiedicat o ofensivă rusească de amploare. O dronă FPV cu fibră optică atacă baza americană Victory din Irak. Avem imagini foarte, foarte sugestive cu acest lucru. Macron i-a cerut președintelui Iranului să înceteze atacurile împotriva țărilor din Orientul Mijlociu. De asemenea, ucrainenii au efectuat atacuri cu drone asupra regiunii Moscova timp de aproape 24 de ore non-stop. Noi atacuri cu drone ucrainene au fost înregistrate în Saransk, Republica Mordovia din Rusia. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale celor de la Deep State, nu înainte de a vă prezenta noi pierderi rusești în ceea ce privește rachetele, sistemele de apărare antiaeriană și radarele rusești din Crimea. Iată, Trump are tupeul de a amenința țările din NATO cu probabil desființarea sau excluderea dacă nu se aliniază și nu se înșiră cu politica războinicului Trump, care iată cât de războinic este, și-a dat seama că a ajuns într-un impas. Vă tot spun lucrurile astea de mai bine de o săptămână. Multă lume m-a criticat. Eu nu mă bucur de faptul că strâmtoarea Ormuz este închisă. Am și eu business. Văd și eu cât este prețul la petrol în acest moment. Mă deranjează foarte mult acest lucru, dar trebuie spus, pentru că Donald Trump și toți băeții ăia deștepți din jurul lui n-au prevăzut lucrul ăsta. Trump spune că dacă NATO refuză să ajute în privința strâmtorii Ormuz, alianța se confruntă cu un viitor foarte rău. Președintele american a declarat că NATO se va confrunta cu un viitor sumbru dacă alianța refuză să ajute Washingtonul să securizeze situația din strâmtoarea Ormuz. Cu alte cuvinte, Washingtonul ar vrea ca Europa, țările din Europa, să scoată cartofii fierbinți băgați de Donald Trump în foc cu mânuțele astea ale noastre, cum am mai făcut și cu alte ocazii, și apoi să-și bată joc de noi, să spună că n-am ajutat niciodată Statele Unite ale Americii, nu s-au putut baza pe Europa și pe lumea liberă, pe țările din NATO, da? În interviul lui Trump acordat The Financial Times, spune, dacă nu există niciun răspuns sau dacă acesta este negativ, cred că va fi foarte rău pentru viitorul NATO. Iată unde merge de departe acest Donald Krasnov Trump. Trump a menționat că Statele Unite nu erau obligate să ajute Ucraina. Hai pe bune! Cum adică nu erau obligate? Pentru că erau foarte obligate să ajute Ucraina ca și semnatar al garanției
ca și garant al securității Ucrainei, nu? La Budapesta, 1994. Țin să le reamintesc trompetarilor și putiniștilor că Rusia, Statele Unite ale Americii și Marea Britanie au semnat acel memorandum de la Budapesta unde se garanta securitatea Ucrainei în schimbul renunțării la arsenalul nuclear, care era de peste 200 de focoase. Al doilea cel mai mare arsenal din Europa, după arsenalul rusesc. Da, deci discursul lui Trump care spune avem acest lucru numit NATO. Am fost foarte amabili. Nu ar fi trebuit să-i ajutăm, adică pe țările Uniunii Europene, în privința Ucrainei. Ucraina este la mii de kilometri distanță de noi, dar i-am ajutat. Acum vom vedea dacă ne vor ajuta. Pentru că am spus de mult timp că vom fi acolo pentru ei. Dar ei nu vor fi acolo pentru noi. Și nu sunt sigur că vor fi acolo. Deci ăsta este un tembel. Pe cuvântul meu, cum a ajuns un tembel în fruntea celui mai mare stat, celui mai puternic stat din lume, Statele Unite ale Americii, nu-mi explic cum funcționează democrația americană și justiția americană de a dat un asemenea rateu. Potrivit lui Trump, Europa și China primesc o parte semnificativă din petrolul lor prin strâmtoarea Ormuz, așa că trebuie să se alăture menținerii ordinii, deoarece ele însele sunt beneficiare ale acestei rute cheie. Da, numai că dacă e blocată strâmtoarea asta, prețurile în Statele Unite ale Americii sar. Pentru că este o piață liberă în Statele Unite ale Americii, așa că sunt și ei afectați de această prostie. Da? Trump mai spune, este logic ca cei care beneficiază de pe urma strâmtorii să contribuie la asigurarea faptului că nimic rău nu se întâmplă acolo. Președintele Trump a declarat sâmbătă că multe țări vor trimite nave de război pentru a menține strâmtoarea Ormuz deschisă. Trump a mai spus că Statele Unite au învins complet Iranul în aspecte militare, economice și de altă natură, dar țările lumii trebuie să aibă grijă de strâmtoarea Ormuz. Bravo, Trump! Ești cel mai tare! Ai mușchii cei mai mari! Ai învins! Zelenski a declarat că forțele de apărare ucrainene au împiedicat o ofensivă rusească de amploare. Președintele Zelenski a declarat acest lucru într-un interviu acordat CNN și acesta spune că Rusia a pregătit o ofensivă majoră pe care dorea să o lanseze la sfârșitul anului trecut și să o continue în această primăvară. Ca răspuns, am desfășurat propriile acțiuni contraofensive pentru a preveni o ofensivă rusească la scară largă. A fost un succes nu doar datorită teritoriului, ci și datorită poporului nostru și pentru că am împiedicat o ofensivă rusească de amploare. Potrivit președintelui ucrainean, toate acestea au fost posibile în mare parte datorită tehnologiei dronelor ucrainene. Rusia a început să piardă lunar între 30.000 și 50.000 de soldați din cauza dronelor FPV și altor tipuri de drone. Zelenski a mai declarat că președintele rus Vladimir Putin nu a vrut niciodată să oprească războiul împotriva Ucrainei. Îi era frică de președintele Trump și de presiunea din partea Statelor Unite, de aceea a jucat acest joc, prefăcându-se că dorește negocieri. Continui să cred că America trebuie să crească presiunea asupra lui Putin. Astfel nu va negocia cu bună credință. El vrea doar să emită ultimatumuri Ucrainei, cum ar fi să ceară retragerea trupelor noastre din teritoriul nostru. Dar acest lucru nu-i va satisface pofta, a spus acesta. Zelenski a subliniat că situația din jurul Iranului aduce Rusiei și mai mulți bani. Corect. Serviciile noastre de informații raportează că din cauza tuturor sancțiunilor impuse de către Statele Unite ale Americii și Uniunea Europeană, precum și a atacurilor noastre la distanță asupra infrastructurii energetice rusești, Rusia se confruntă cu un deficit de peste 100 de miliarde de dolari numai în 2026. Acum vedem că au câștigat în jur de 10 miliarde în doar o săptămână, în doar 2 săptămâni de război din Orientul Mijlociu. Este vorba despre faptul că Statele Unite ale Americii, Donald Trump, de fapt, președintele Statelor Unite ale Americii, a renunțat la sancțiunile împotriva Rusiei, sancțiunile economice împotriva petrolului rusesc. Este cu adevărat periculos, mai spune Zelenski, asta îi dă lui Putin mai multă încredere că poate continua războiul. Vreau să vă prezint acum o dronă iraniană, cum s-a plimbat ea vreo 2 minute printr-o bază americană, Victory, din Irak, ca să vedeți și acest lucru este foarte greu de doborât aceste drone și mai ales de a le
cumva să le reperezi pe hărți, pentru că au o amprentă radar foarte, foarte mică. Iată cum acest lucru s-a întâmplat în Statele Unite ale Americii, într-o bază din Statele Unite ale Americii. O grupare susținută de Iran a efectuat un atac cu o dronă FPV cu fibră optică asupra bazei americane Victory din Irak. Veți vedea cum o mapează imediat. Drona a fost furnizată de gruparea Rezistenței Islamice din Irak, deși nu a provocat pagube semnificative, lovind doar un hangar, atacul în sine reprezintă un nou precedent. Și hai să vedem despre ce nou precedent e vorba. O facem și pe minim. Drona FPV a survolat baza din zona Bagdad fără opoziție americană și a manevrat în timp ce căuta o țintă. Nereușind să găsească o țintă potrivită, drona, fie accidental, fie intenționat, a lovit ușa unui hangar de beton fără a provoca pagube semnificative. Deci vedem, eu așa văd, 2 minute de înregistrare, în care drona asta mapează toată baza americană Victory din Irak. Acest atac este prima utilizare cunoscută a unor astfel de arme de către grupări pro-iraniene împotriva trupelor americane din regiune. Pe măsură ce ostilitățile care implică Iranul continuă și tensiunile cresc, atacuri similare s-ar putea repeta. În același timp, forțele americane nu sunt încă pe deplin pregătite să contracareze acest tip de amenințare. Iată cum mapează această dronă toată baza americană. Eu zic că nu accidental s-a învârtit așa. Face niște filmări. Aceste filmări au fost prezentate de către Iran, da? Iranul au aceste filmări și au maparea deja întregii baze Victory sau Victoria din Irak. Da? Nu ne mai uităm până la final, pentru că se învârte tot așa și la final va lovi această ușă. Da? Această intrare. Dacă ați urmărit până în acest moment acest material, nu ezitați să dați like, să distribuiți acest videoclip. De ce nu să dați un comentariu? Vă întreb și eu ce credeți că se va întâmpla în strâmtoarea Ormuz. Și cei care nu sunteți abonați la canalul Animatura, să vă abonați, pentru că ajută foarte, foarte mult algoritmul. Macron i-a cerut președintelui Iranului să înceteze atacurile împotriva țărilor din Orientul Mijlociu. Macron a declarat că a discutat cu președintele iranian Masoud Pezeshkian și a cerut Iranului să oprească atacul asupra țărilor din Orientul Mijlociu. Postarea lui Macron pe rețelele de socializare X spune: tocmai am vorbit cu președintele iranian Masoud Pezeshkian, i-am cerut să oprească imediat atacurile inacceptabile pe care Iranul le desfășoară împotriva țărilor din regiune, atât direct cât și prin intermediul unor intermediari cum ar fi Liban și Irak. Macron a reiterat că intervenția Franței se bazează exclusiv pe o politică de apărare care vizează protejarea intereselor naționale, cooperarea cu partenerii regionali și asigurarea libertății de navigație. El a subliniat că orice încercări de a viza Franța sunt inacceptabile. Escaladarea necontrolată la care asistăm în acest moment aruncă întreaga regiune în haos, cu consecințe grave acum și în anii următori. Victimele sunt oameni atât în Iran cât și în întreaga regiune. Potrivit lui Macron, doar o nouă structură politică și de securitate poate asigura pacea și stabilitatea în regiune. Un astfel de sistem trebuie să garanteze că Iranul nu dobândește arme nucleare și este tras la răspundere pentru amenințările reprezentate de programul său de rachete balistice și de acțiuni destabilizatoare la nivel regional și internațional. Liderul francez a cerut de asemenea Iranului să restabilească libertatea navigației în strâmtoarea Ormuz cât mai curând posibil, lucru care, așa cum știm, nu se va întâmpla. Iată, avem vești din Ucraina. Atacurile cu drone ucrainene asupra regiunii Moscova au avut loc timp de aproape 24 de ore non-stop. Aeroporturile din Moscova s-au închis, iar Ministerul Apărării îl numește cel mai lung și mai cuprinzător atac cu drone asupra capitalei de până acum. Numeroase grupuri mobile de pompieri sunt văzute în jurul Kremlinului. Deci a fost un atac și asupra Kremlinului. Dacă sunt imagini, dacă apar între timp imagini cu atacul asupra Kremlinului, m-aș bucura să vi le prezint. Dronele ucrainene au atacat
Saransk, în Republica Mordovia din Rusia, peste noapte au confirmat autoritățile regionale rusești din acea zonă. Nu se menționează ce a fost vizat sau lovit și avem aici imaginea, această imagine, nu avem sonor, dar se vede o explozie puternică, da? Pe această filmare și, bineînțeles, au pornit alarmele la mașini. Da? Bun. Trecem la ziua 1482 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 760 de militari, 2 vehicule blindate de luptă, 19 piese de artilerie, un lansator de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Protivnic, Patrol și Triumf, forțele ucrainene au lovit radarul inamic și sistemele de apărare aeriană din Crimea, ocupată temporar. În noaptea de duminică, 15 martie, trupele ucrainene au atacat radare inamice Protivnic, Patrol, precum și un lansator pentru sistemele de apărare antiaeriană rusești S-400, Triumf din Crimea. Unități ale forțelor de apărare ale Ucrainei au lovit stațiile radar 59 N6E, Protivnic și Patrol în Crimea, ocupată temporar de către Rusia. În plus, un lansator din sistemul de rachete antiaeriene S-400 Triumf a fost lovit în apropiere de Dalne, tot în Crimea. De asemenea, se menționează că în urma atacului din 10 martie asupra complexului radar Valdai din regiunea Primorsk, în Republica Autonomă Crimea, au fost confirmate pagube semnificative ale acestuia. Trecem acum la hărțile Deep State, să vedem dacă n-au existat modificări ale fronturilor și vom începe cu ultimele 3 zile din perioada 12-15 martie, da? Și începem cu zona, cu sudul Ucrainei, cu Herson. Observăm că în regiunea Herson n-au existat modificări ale fronturilor în această perioadă. Din păcate, în Zaporojia, așa cum se poate observa, rușii au avut un avans nu foarte mare. Este vorba despre un avans de aproximativ 1 km pătrat, da? Se vede în această imagine din 12 până în 15 martie. În zona Huliaipole vedem că frontul este destul de stabil în această perioadă, în ultimele 3 zile. Mai am văzut niște avansuri rusești un pic la nord de Dacne. Este vorba de această zonă. Da? Vedeți această zonă aproximativ 5 km pătrați pe care rușii au reușit să îi ocupe în ultimele, poate chiar 6 km pătrați în ultimele 3 zile. Dacă dăm un ochi mai la nord către Mârnograd, Pokrovsk-Mârnograd, în această zonă vedem că frontul este stabil. Înspre Costiantinivka, de asemenea, frontul a rămas înghețat în acest moment, iar în zona Slavianskului observăm că doar s-a mărit puțin zona gri. Dăm un ochi și pe Kupiansk, să vedem evoluția fronturilor în această zonă. Vedem că, într-adevăr, s-a mărit foarte puțin, cu aproximativ 1 km zona gri, adică unde rușii au reușit să pătrundă. Iar mai la nord, în Kharkiv, da? Observăm că Kharkiv este fără dezvoltare ale fronturilor și Sumăkursk, de asemenea, n-a cunoscut modificări ale hărților. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 15 martie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, analiștilor Institutului. Se pare că Franța va trimite Ucrainei cea mai nouă versiune a sistemului de rachete antiaeriene SAM-T pentru testarea pe câmpul de luptă împotriva rachetelor balistice rusești. Un blogger militar rus a susținut că unele unități din armata rusă își obligă militarii să șteargă telegramul, contrazicând
declarațiile unor oficiali ruși, conform cărora armatei Rusiei se va permite în continuare să utilizeze Telegram pentru a sprijini operațiunile de luptă. Forțele ucrainene au atacat infrastructura petrolieră și energetică rusească, iar forțele ruse au lansat 97 de drone împotriva Ucrainei, inclusiv în regiunile Chernigov, Sumă și Kharkiv. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică, regiunea Sumă, Kharkiv, Donetsk, centura de fortărețe ucraineană din Donbass, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, orașul Kostiantinivka, deci în apropierea orașului Kostiantinivka, Pokrovsk și axa sudică, estul regiunii Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!